Cum 1.000.000 de oameni au rămas fără casă în cea mai prosperă țară din lume. De anul viitor și românii vor afla how it's done. Economia, partea a treia. Polojan a zis, este logic să plătiți mai multe taxe nouă pentru casele care vă aparțin vouă. Logic? Deschid repede Dexul și citesc. Logic înseamnă ceva corect și rațional. Domnule Polojan, unde e logica, rațiunea sau corectitudinea în a taxa ceva ce odată ai taxat, la ce nu ai contribuit și ce nici măcar nu ți aparține? Poate v-a scăpat, dar casele românilor nu aparțin partidului penelist, nici statului comunist, nici bancherului globalist. Casele românilor aparțin românilor. Ele sunt proprietatea lor privată. La fel de privată ca și viața lor în dormitor. Citez, privat. Este în opoziție cu public sau de stat. Dacă guvernul se bagă în viața privată, e abuz. Iar dacă guvernul taxează proprietatea privată, este furt. Conform Dex, furt este însușirea pe nedrept a unui lucru ce aparține altuia. Cuvântul cheie aici este altuia. De aia în Croația, Cipru și Malta, guvernul nu cere nicio taxă pentru casele oamenilor care sunt proprietatea lor privată. Uite, asta este logic. Nice. Ba mai mult, nici măcar China comunistă nu taxează casele ce aparțin oamenilor. What? Întrebare. Cum de China comunistă nu taxează proprietatea privată, iar România pesedistă, penelistă și useristă nu doar că o taxează, dar zice că este logic să o taxeze cu 70% mai mult decât până acum?